Teddy prezintă vlogul de astăzi. S-a votat în unanimitate. Cel mai nordic punct al Danemarcei. Pe partea stângă avem Marea Nordului, pe partea dreaptă avem Marea Baltică. Ce lumină perfectă, priviți! În zona aceasta, în jurul Skagen, au fost construite sute de buncăre. Dacă v-a fost dor de mașinile clasice, mergem să mâncăm ceva. ...540 de coroane daneze. Bună și bine ați venit la un nou vlog alături de Ata Travel. Astăzi ne aflăm în Danemarca, în cel mai nordic punct al Danemarcei și anume Skagen. Da, și este punctul unde se întâlnesc două mări. Ieri am luat un feribot din Suedia, a durat 3 ore și jumătate și ne-a dus de la Göteborg la Skagen, în cel mai nordic punct al Danemarcei. Și iată-ne aici! Suntem puțin obosiți deoarece am dormit doar câteva ore azi noapte și sperăm să facem fața acestei zile lungi. Da, am dormit puțin în mașină și puțin pe feribot. Deci Teddy a dormit cel mai mult, el este cel mai odihnit. Teddy prezintă vlogul de astăzi. S-a votat în unanimitate. Haide, Teddy, ridică laba! Cum v-am zis mai devreme, ne aflăm la Grenen, care este cel mai nordic punct al Danemarcei, un loc unic unde se întâlnesc cele două mări, și anume Marea Nordului și Marea Baltică. Aici poți vedea cu ochii tăi cum valurile venite din cele două direcții se ciocnesc, deoarece fiecare mare are curenți și caracteristici diferite. Este unul dintre cele mai vizitate locuri din Danemarca, iar în fiecare an sute de mii de turiști vin aici pentru a trăi experiența de a sta cu un picior în fiecare mare. Totuși, notul este interzis, deoarece curenții sunt extrem de puternici și pot deveni periculoși chiar și pentru notătorii experimentați. Un alt lucru fascinant este că limba de nisip pe care stăm nu este fixă. Ea este modelată continuu de vânt și de valuri și înaintează cu câțiva metri în fiecare an, schimbând permanent forma acestui loc spectaculos. Sunt foarte mulți curenți. Se pot vedea că vin din toate părțile, poate pot să dau puțin zoom pe ei. Ne-am lăsat încălțările și am zis să probăm și noi apa, să vedem cum este. Teddy este foarte agitat. Mamă, e beton apa, nu că... A testat și Teddy apa. Deci aici chiar se simt curenții. Foarte, deci vin din toate părțile. Chiar am mai văzut așa ceva până acum. Foarte interesant.
Teddy, ia vino să te vadă lumea motanul descălțat. Am părăsit vestita atracție. Ne îndreptăm spre mașina. După cum vedeți, sunt foarte multe nave și vapoare. Deci trebuie să ajungem până la farul acela. Pare Destul, aproape. Pare destul de scurtă distanța. Am zis că ajungem imediat mai devreme, dar cred că am mers vreo 2-3 km, Lejer. poate lejer, nici nu am calculat, dar pare că tot mergi și mergi pe nisip și nu mai ajungi. În partea aceea sunt foarte multe dune de nisip, dar se poate vedea că a crescut și ceva vegetație pe ele. Toate pânzele sus, după noi, furtuna, priviți. Bineînțeles că și aici vremea este foarte schimbătoare. Acum avem soare, în partea aceea plouă. În partea aceea e soare, fix la Skagen, unde se întâlnesc mările. Puțin mai în sus, ploaie torențială. Deci, sperăm să avem noroc să ajungem, Sperăm să ne ocolească. să ne ocolească ploile. Deci am omis. Skagen nu este faimos doar pentru locul unde se întâlnesc cele două mări, ci și pentru celebra colonie de artiști cunoscută sub numele de pictorii din Skagen. La sfârșitul secolului al XIX-lea, pictorii din Danemarca, Suedia și Norvegia au venit aici pentru că au fost atrași de lumina acestui loc și este considerată una dintre cele mai frumoase din Europa. Ei pictau în aer liber, surprinzând viața pescarilor, plajele nesfârșite, apusurile și atmosfera liniștită din Skagen. Printre cei mai cunoscuți se numără și P.S. Krøyer, Anna Ancher și Michael Ancher, ale căror opere sunt considerate capodopere ale artei scandinave. Practic vă puteți imagina ca și cum ar fi un artist aici, șap și o picta pe Alexandra și pe Teddy aici. Ce lumină perfectă, priviți! Dacă vreți să evitați mulțimea de turiști, eu aș recomanda să veniți cât mai devreme, ca de exemplu înainte de ora 8 dimineața sau seara după ora 7. Între anii 1940 și 1945, Danemarca a fost ocupată de Germania, iar Skagen avea o importanță strategică uriașă, deoarece controla accesul dintre Marea Nordului și Marea Baltică, pe care v-am și arătat. Aceste construcții făceau parte din faimosul zid atlantic, un sistem defensiv construit de Germania de-a lungul coastelor Europei pentru a preveni o eventuală invazie a aliaților. Aici ne și arată că sunt curenți care vin din două părți diferite și este interzis în notatul. Iar pe partea aceasta sunt prezentate focile care ar fi fost prezente destul de des în această zonă și este un anunț în care spune că trebuie să păstrăm o distanță de cel puțin 50 de metri pentru a nu le stresa. În zona aceasta, în jurul Skagen, au fost construite sute de buncăre pentru soldați și muniție. Am ajuns și în Skagen, în portul din Skagen. Mergem să mâncăm ceva. Teddy este și el prezent în marsupiul mamei sale. Să vedem ce găsim de mâncare. Alexandra și-a cumpărat chifteluțe de pește, fricadele și eu mi-am cumpărat două tipuri de calcan prăjit cu creveți
decorticați, dacă nu cumva se numesc așa. Să vedem. Și gustul. Am zis să încercăm ceva tradițional de-a lor, de obicei pâinea asta care este de pâine de secară sau cred că e pâine de secară, specifică danemarciană. Un sos romulad, pâine tradițională cu secară. Avem și gem de merișoare, niște castraveți, lămâie și sosul. Delicios. Acum să gustăm calcanul și cu creveții. Mamă! Nu cred că ai cum să dai greș cu calcanul. Este delicios. Eu mi-am mai cumpărat o cafea și Alexandra și-a luat un brownie cu înghețată. Delicios. Toată consumația ne-a costat 540 de coroane daneze, o cafea, un cola, o prăjitură și 2 porții de mâncare, adică 370 de lei. Dacă v-a fost dor de mașinile clasice, n-am scăpat de ele nici în Danemarca. Nu știu cum am nimerit noi să ajungem în cea mai aglomerată zi și cu Summer Meet și cu Summer Meet-ul care a fost la noi în Västerås a venit aici, exact astăzi. Poate nu Și- sunt aceleași mașini, însă e Același eveniment, da, participă undeva la sute de mașini. Și aici avem o grămadă de bărci, portul este plin, vapoare, bărci, mai mici, mai mari, toate mărimile. și este o căldură foarte mare. Cred că sunt undeva la 25 de grade și eu am pantaloni lungi pe mine. O să mă coc. Te gătești la foc mic. Am ajuns în paradisul bărcilor și al mașinilor americane. Un velier norvegian. Aici sunt îngrămădite schijeturi peste bărci, bărci peste schijeturi, vapoare peste bărci, bărci peste vapoare. Mamă, deci în orașul ăsta nu prea există rable așa. Asta să vă arăt aici niște Chevrolet. Ceva adevărat. Asta cred că e din anii 60. Jante cromate. Un Ford Mustang. Asta nu știu, cred că e ideea englezească, nu? Fireball. Cleveland. Mai trece și câte un Lambo din când în când. Firebird. Ca o experiență. Deci e plin de bicicliști care merg kamikaze. Un camion american adevărat. Un camion al lui Moș Kenworth, Crăciun. al lui Moș Crăciun și prietenii săi. Încă o mașină roșie ca focul, al lui Gică. Foarte populare bicicletele aici. Deci cred că e țara cu cele mai multe biciclete. Am ajuns și în centrul vechi al orașului, Skagen. O să facem o plimbare pe străduțele orășelului și o să vă prezentăm arhitectura locală.
Arhitectura din centrul orașului Skagen este una dintre cele mai reprezentative din Danemarca. Orașul este cunoscut pentru casele sale tradiționale, vopsite în galben ocru, cu acoperișul din țiglă roșie sau portocalii și detalii albe în jurul ferestrelor și ușilor. Clădirile sunt joase, bine proporționate și păstrează un aspect unitar, oferind centrului un farmec aparte. Acest stil s-a dezvoltat la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea și este asociat în special cu așa numitul arhitect Ulrich Plesner, care a proiectat multe dintre clădirile emblematice ale orașului, iar arhitectura este protejată astfel încât noile construcții din centru trebuie să respecte stilul tradițional. Foarte frumoasă străduța asta. Da, este o pietonală foarte impresionantă. Dezvăluie spiritul local. Se vede că sunt în general localnici. Cred că Nu foarte mulți turiști. nu foarte mulți turiști. Adică Cred din că, afara țării. cred că localnicii sunt singurii care își permit prețurile de aici. Pentru că Posibil. totul este oarecum scump. Cred că se poate compara oarecum cu Elveția. Da, fix la comparația asta m-am gândit și eu. Da, adică am crezut că Suedia e scumpă, ok, nu e atât de scumpă. Apoi am crezut că Norvegia e scumpă până ajungi în Danemarca și vezi de fapt că nici Suedia, nici Norvegia nu sunt atât de scumpe. Acum n-am ajuns în Finlanda, bănesc că acolo, nu știu, dar nu cred că e la fel de scump. Cred că cea mai scumpă dintre toate țările scandinave ar fi Islanda. Da. Poate ajungem în viitor cu siguranță. să testăm prețurile și de acolo. Skagen este superb. Dacă aveți ocazia să vizitați, să știți că merită din plin. Recomandăm. Este spectaculos. Am ajuns la camping, ne-am parcat mașina, am montat scaunele, l-am montat și pe Teddy acolo, am montat masa, am cuplat curentul, lada frigorifică. Trebuie ca un contact pentru a cupla curentul electric să urmeze să montez cortul. Campingul a costat 730 de coroane suedeze, adică 350 de lei. Include locul acesta mare, cred că sunt 100 de metri pătrați, aproximativ, curent electric, dușuri, piscină și duș pentru cățel și orice la acest camping este inclus în acești bani. Acum urmează să montez cortul și să vedem cum va funcționa. Data trecută când am fost la Smögen, am uitat scara acasă, bineînțeles, și cortul se deschide în această direcție și ar fi trebuit ca jumătatea aceasta să se proptească în scară, dar uitând scara acasă la 5 ore distanță, n-am știut ce să facem în primă instanță și a trebuit să împingem cortul în partea cealaltă a mașinii, așa fel încât să se deschidă pe tot plafonul. Și atunci am împrumutat o scară de copii și ne-am cățărat în cort. Dar acum l-am deșurubat și l-am montat înapoi pe partea corectă. Totul ar trebui să fie conform planului. Cortul este foarte ușor de montat. Avem un fermoar care se deschide. Deschidem prelata. O împinge pe partea asta la alta a mașinii. Am spălat și cortul puțin, că am mers foarte mult cu mașina și aveam numai muște moarte. Deci a fost foarte bine. Are și spălătorie auto la campingul acesta. O să vă lăsăm link-uri în descriere, cum se numește campingul, că nu mi-aduc aminte chiar acum. Spălătoria a costat, cred că undeva la 15 lei 10 minute. Montăm scara, de care ne bucurăm foarte mult că o avem la noi de această dată. Ar trebui să se deschidă foarte
ușor. Gata, scara a fost montată. Deschidem cortul. Urcăm în dânsul. Trebuie să intrăm înăuntru pentru a îl ridica. Cortul a fost ridicat din interior. Există și un buzunar special care este aici, în interior. Buzunarul conține aceste bețe de susținere. În așa fel încât acoperișul să stea țeapăn, chiar și pe timp de vânt. 4 pe fiecare parte. Cortul a fost montat. Ne-a mai rămas un singur băț pe care nu l-am pus aici ca să nu ating cu portbagajul. Probabil pe o mașină mai mare ar veni puțin mai în față și nu ar atinge. Punem bățul în compartimentul de unde l-am luat. Închidem fermoarul. Deschidem fereastra. Așa arată cortul montat. Sper că mă auziți bine pentru că am rămas fără baterie la microfon. Dar ar trebui să se audă bine pentru că nu este gălăgie. Aceasta este scara telescopică. Se poate lungi mai mult în caz de nevoie. Cortul vine cu o saltea proprie, care este cam așa de groasă. Este foarte confortabilă. Niște buzunare în părți. Se poate deschide și în partea dreaptă și în partea stângă. Eventual, vara în zilele foarte însorite, se poate da la o parte această copertină de aici și se poate deschide și sus. Poate e vreo noapte foarte călduroasă, se pot vedea stelele și e ca o trapă la mașină, ca un cort panoramic se poate face. O să vă arăt imediat și cum arată cu lenjeria și pernele în interior. Am pus și lenjeria în interior. Cam așa arată, pernele sunt sub lenjerie. Pătuțul lui Teddy. Aici avem loc cu toții fără probleme. Când închidem cortul, lăsăm lenjeria și pijamalele și toate înăuntru. Deci este foarte ușor de strâns și de montat apoi. Noi avem cortul de un an de zile și suntem foarte mulțumiți de el. Am fost plecați prin Norvegia, prin Suedia, acum în Danemarca. Deci câteva săptămâni bune a fost folosit și este foarte confortabil, nu face deloc condens. Cortul izolează foarte bine pe timp de noapte, menține foarte bine căldura, iar dimineața când soarele este foarte puternic, nu lasă razele soarelui să pătrundă în interior și încă se poate dormi bine chiar și dimineața.